să vreau să desenez pe această carte și vreau să scrieți în comentarii ce să fac. Adică, uitați, la prima pagină, eu am făcut prima dată astea și voi puteți să ziceți să desenez această inimioară cu acest, să zicem, curcubeu, aceasta păr. Să-mi ziceți în comentarii, de asta aș vrea eu să facem această inimioară întoarsă. O să luăm această culoare care este 17 și o să luăm capătul mic. Și fac cu aceste carioci. Las puțin că o las puțin în jos ca să așa. Uite și bine arată. Nu arată atât de bine aici, băgăm la realitate, da. Și începem pe margini. Facem frumos. Mi-e și greu că eu fac cu o mână. Nu pot să, că trebuie să țin carte. Așa. Acum trebuie să luăm culoarea 87. Care e mai mult purple. Adică mov. Da. Așa și aici. Purple. Da, asta e mai mult purple. Uite. Da, ăsta cred că e purple deschis. Vedeți? Uitați, jos că e purple. Hai să ne vedeți iarăși în jos că... Așa. Facem pe aici și mai trebuie să luăm gri. Ăsta BG5. Dar nu știu dacă... A, nu, ăsta o să luăm, că ăsta e mai bun. WG6. O să vă las iar jos. Și o facem... Gata, sper că v-a plăcut și ne vedem pe curând. Pa!